Salutare, toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Crossfire. Este primul meu episod, este un joc cumpărat pe internet. Și acum să intrăm într-un match. Așa rapid. Este un joc cumpărat de pe... Este de pe internet gratuit, adică nu e cumpărat. După cum vedeți, aveți diferite arme. Eu joc cu armele astea de cristal care le luați cu FP, în care le faceți în meciurile astea, le faceți cu FP. Așa. Deci aici trebuie să căutați. Asta e baza la polițiști, ceva în gen, în care teroriști trebuie să planteze bomba. Este ca un fel de CSGO, dar o să am puțin lag, azi de împingul. O să scadă puțin frame-urile. Așa că apăsați tab, o să aveți toate kill-urile. Kill-uri, death-uri și staturi. Opa. No, Ina. Merg cu shift-ul ca să nu mă vadă. Fuck me. Doar a sărit și m-a și luat. Schimb eu arma. După cum vedeți, asta este un AK-47 albastru cristal. De obicei, acolo stau... Că ați văzut? Unde era? Ăla era un terorist. Trebuie să am grijă cu ăștia, că sunt periculoși. Fuck you, man! Nu! Of. Am două death-uri. Majoritatea joacă la sniper, cu un glonte de sniper. După cum vedeți, un glonte este un glont tras, un kill luat. Cam așa ar fi. Bă, în spate, în spate, în spate. Acolo, acolo. Doamne sfinte! Doamne, câte de... Ai, Doamne! În spate și el... O să am puțin lag, după cum vedeți, o să am un pic de lag, nu știu de la ce o să am. Cred că e de la filmare. Uite, aici trebuie să am eu grijă cel mai mult. Trebuie să merg cu shift. Yes! Schimbăm arma. Vedeți ce armă faină mi-a dat? Op, op, am văzut pe undeva. Bun. Yes! Fuck, man. Și cam atât cu acest episod.
Cam asta este jocul, am să vi-l arăt mai pe scurt și până data viitoare, numai bine. Pa, pa!